duminică 16 martie, ora 16. În cadrul evenimentului nostru aniversar, artiști de seamă din întreaga țară și din Maramureș vă invită la un concert de excepție, Maramureșul în sărbătoare, care va avea loc la Sala Sporturilor, la Scărpană din Baia Mare. Vor participa alături de Ansamblul Folcloric Național Transilvania, Ansamblul Artistic Profesionist Constantin Arvinte din Iași, Ansamblul Artistic Profesionist Baladele Deltei din Tulcea, invitați. Deții Iuga, Angelina Timiș, Alexandru Pop, Voichița Nemeș Andreica, Maria Mihali, Andreea Ghițiu, Gabriela Ardusătan, Ioana Pricop, Anuța Iuga, Ionut Sima, Aida Lihet, Diana Topan, Ghiță Breban, Ana Maria Gherghel, Livia Neag, Cecilia Bozga, Mariana Cușner, Bianca Latiș, Victoria Petrenciuc, Simona Neag, Vasile Pop, Denis Cupșe, Paul Marincaș, Ioan Mic, Cătălin Stan, Răzvan Cizmar, Andrei Ionuț Rad, Patricia Moldovan, Alexia Mance, Andreea Năprădean, Irina Pop, Antonia Mitre, Maria Nistor, Paula Andreica, Diana Mureșan, Constantin Bahrin, Simona Mazăre, Andrei Balan, Costela Tanasov, Georgeta Nichifor, Laura Feraru și Laura Mocăniță. Prezintă Măriuca Verde și Mircea Sime. Bilete se găsesc la sediul ansamblului și pe site-ul iabilet.ro. Vă așteptăm cu drag!